Deci, probleme sau nu? Era pe ducă. Era pe ducă, a? Da. Bine. Și aici ce vedem? E semeringul de la motor, da? Da. Și rotița de sus ce e? Asta, de la start. Este electromotor. Electromotorul, da. Ok, altceva deosebit de vorbit? Nu, decât atât. Ok. Acele este, cred că blocheam pe care se prinde placa ăsta volanta. Am înțeles. Are joc, da? Și uzură ceva pe volanta asta se vede? Pare decât încins. Pare decât încinsă, ok. Și dincolo, dacă faci, cum face? Nu are stânga-dreapta? Asta nu e. Nici o șansă, a? Dăm și cheie, cred.